Bun venit la Starea Sănătății. Din când în când mai apare câte o campanie împotriva fructelor și legumelor. E una în desfășurare pe bloguri low carb, adică acele diete sărace în carbohidrați. Ați auzit de antinutrienții din legume? Da, e nenorocire, avem foarte mult de pierdut dacă ne centrăm alimentația în jurul plantelor. Asta susțin acești oameni. Dar ce sunt acești antinutrienți? Printre cei mai cunoscuți se numără fitații sau acidul fitic, lectinele și oxalații. Fitații și lectinele se regăsesc în cantități mai mari în cereale, leguminoase, semințe și anumite nuci, pe când oxalații în spanac și mai toate frunzele închise la culoare. Ce știm de rău despre aceste substanțe și de unde li se trage denumirea asta deloc măgulitoare? Știm așa, că fitații pot împiedica absorpția fierului, zincului, magneziului și a calciului, că lectinele fac și ele același lucru cu absorpția calciului, fierului, fosforului și zincului. Oxalații reduc absorpția calciului, așadar anti vine de la faptul că ne împiedică să ne bucurăm de niște nutrienți din alimente. Și nu n-o fac în ciudă, ci joacă un rol important în alimente. Sunt acolo ca să le protejeze de infecțiile bacteriene și ca să împiedice insectele să le devoreze. Întrebarea pe care e legitim să ne o punem după toate aceste informații e dacă nu cumva beneficiile pe care le culegem din consumul lor nu contrabalansează efectele negative ale acestor substanțe. La această întrebare ne răspund experții de la Harvard chiar în debutul unui articol despre pericolul antinutrienților. Potrivit acestora, beneficiile întrec potențialele efecte negative. Studiile făcute până acum pe vegetarieni care mănâncă în cantități mari aceste alimente bogate în așa numiți antinutrienți n-au scos în evidență deficiențe de zinc sau fier. Așadar, corpul pare să se adapteze în prezența lor. Iar vitamina C din aceste diete, după cum am mai povestit, îmbunătățește absorpția mineralelor, contracarând efectul fitaților. În plus, gătirea distruge în foarte mare măsură lectinele. S-a arătat chiar și că antinutrienții pot juca roluri pozitive. Despre fitați, de pildă, știm că ne ajută să scădem nivelul colesterolului, să încetinim digestia și să prevenim creșterea bruscă a glicemiei. În plus, mulți antinutrienți acționează și ca niște antioxidanți. Parcă nu mai sună atât de rău antinutrienți acum, nu? Vă aștept de la 10 fix la Starea Nației.